Go, girl. Yeah, she get the bus down. 10-10, and I hit a touchdown. No one couldn't take a shot now. We busy making love and smoking kush now. Salutare, sunt Brown Rooster și astăzi vreau să vă arăt contul de Brawl Stars, pentru că de astăzi o să încep să postez și cu Brawl Stars. Așa că să începem. Brawlerii mei sunt Shelly, Nita, Colt, Bal, Jessie, Brock, Dynamite, Bo, Tick, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Pam. Așa, la Brawl Pass sunt la sezonul 2, la numărul 31 spre 32. Trofei am 4379. Mă îndrept încet spre 6000, după cum vedeți. Așa, să dau și un match pe solo. Așa. Tic, hai tic. Mamă, ce frumos. Acum eșureț. Wow. Mamă, și aveam și spectere. Bine, e bună putere. Joc și cu altcineva. We must fight for peace. As strong as the mountains. Ciora. Nu trebuia să mă duc după el. Veni de presiune. 4. Deci joc cu 5 să joc cu un Barley. E Barley după mine să m-a pândit. De bun. Mai câștig și unul. Hai de lucru cu tine.
Oh, și are locul 7. Nita, o las în pace. Deci nu cred, locul 10. Locul 10. Atunci iau pe cineva mai puternic. Cineva care rupe ca lume. Cum ar fi bal. Da, ăsta mai bine, mai bine. Am lăsat în pace, nu mă zic cu mine. I-a venit un coa. I-a venit un coa. Poco. Păi, lasă-mă în bază. Nu să mă bag cu. Gata, mai ia venit un coa. Băgat el repede viața. Nu, să nu moare Poco. Păi, dacă nu moare Poco. Așa, Poco. Ia venit un coa. Nu. Deci cam atât a fost videoclipul de astăzi. Să nu uitați să apăsați butonul de like. La 15 like-uri fac un videoclip nou. Deci rupeți butonul de like. Și dacă mai vreți videoclipuri cu Brawl Stars, apăsați și butonul de subscribe ca să fiți la curent cu toate videoclipurile postate de mine. Și cam atât. Pa! Pentru nopțile care nu se mai termină, pentru fetele care dau ușa și se combină. E ora 5 și 10 și 4 mii.